Am găsit soluție, deci nouă ne trebuie piesa de aici. Garniturica asta de aici. Iar asta e partea cealaltă a capacului. Și știi care e soluția? Asta e. Ar fi putut să fie partea a treia din TSFS, dar nu mai. Lasă fără. Băi băieți, ați să avem un Ford de 1 litru EcoBoost. Adică asta. Deci practic aici sunt 2 litri turbo. Deci o să fie mai, nu? Mai puțin de atât. Deci 1 litru EcoBoost. Hai, să vedem că au întrebat mulți dintre voi. Când faceți, mă, și ceva de genul, să vedeți și noi EcoBoost-ul. Hai să-l vedem. Știi fază cu mașina? Tu nu mai știi ce mașină e asta? Ba știi ce mașină e, de Volkswagen, da? Episodul 1. Da? Da, care n-ați văzut episodul 1, dați un picuț în partea asta să-l vedeți. Asta e una dintre primele mașini pe care le-am făcut pe vlog. Pentru cine interesa cum se aude, ia du-te în spate. Pentru un motor de 1 litru, noi chiar am rămas șocați de cât de bine se aude. Frate, e motor de 1 litru. Sticla, o mai știi? E de 2 ori mai mare. Curățare, da? Întâi. Întâi și întâi. Stop, gata. Trage portonul, te rog să rămână exact cât avem noi nevoie aici. Da, auzi ce se aude la cal sau ce? Asta e motor. Are 3 de alea? Are 4? Ne trebuie așa, ne trebuie tubulare de 10, o tubulare de 8. Asta încerc să spun. Făcând-o pentru prima dată, dacă se uită unul care face doar Ford, nu înțeles că bagă comentarii. Că ce p***a ai făcut, că nu știu cum, ai făcut... E strâmb. E strâmb, mai rare. Băi, ești nebun? E după colț așa, te dă când te așa, tac, tac, tac. Bă, de ăstea n-am mai văzut. Nici eu. Bine, n-am văzut multe, dar...
Vedem că nu dăm jos cum arată. Te simți, ai emoții? Da, am. E prima, de-abia aștept să desfac bucăți. Băi, n-am prea văzut Ford-uri de-astea stricate. Probabil că nu sunt chiar așa. Ia uite ce scrie acolo. Turbo. Unde? Ah, Turbo, da, Turbo Works. Dacă am hârsuit un pic. Așa e normal la modelul ăsta? Da, e reducțiune. Așa e normal la modelul ăsta? Nu? Așa e normal? Aici. Așa e normal? Da. Așa e normal să pui la prăjit un pic de ulei, să zici, hai să fac un pic de ulei de la bunica? Cine a făcut asta? Un tip care... Nu zici că Dani. beneficiau. Păi nu, Dani, când ai făcut evacuarea, nu trebuie să te uiți aici. Eu am venit. E, tu pe parcela ta ești bine. Bun. Hai să dau jos furtunul unul dintre ele la turbo, de aici. Oh, ce frumos ești. Prima, da. Bă, odată e ca niciodată. Și niciodată e ca odată. Trebuie să mai... Ar fi primul caz de pompă de apă care pierde. Da, nu. Cred că vreau să pun ceva pe o cărpă curată. Hai să ridicăm sus să încercăm motorul să-l agățăm. E bună. Pompa de apă face parte cu capacul la distribuție. Interesantă schimbă. Zici să n-am cum să întâlnim comisar. Și de curățat, și de spălat, și de... Am să întâlnim bă. Aș vrea și n-am cum. Da, deci trebuie să dau jos alternatorul, să-l desfac din prindere și aer condiționat. Are capacul în spatele lor? Da. Da. Ce ziceai tu? Că dacă termin în jumătate de oră, De tot timpul lângă furia aia, dar știi că trebuie să o desfaci. o colesc. Ok, am desfăcut clapeta. Te cred pe cuvânt că nu... Abia îți încape ție mâna, eu nu încap mâna.
Foliile de la clapeta. Ești clapeta? Clapeta e acolo. Deci așa știu și de unde la ție sunt șurubul astea, ce crezi? Am separat-o frumos, o dau așa într-o parte, nici nu trebuie să... Dar bine, o scot afară, sincer, că există riscul să o accidentez. Asta e clapeta? Am mai făcut un pic de loc. Bun. Hai să continuăm cu șurubul ăla. Bun, partea asta am terminat. În partea asta mai am câteva șuruburi, dar cred că dacă dau la pistol Cu șurubul și bagă chestiile blocate. ok. Bun, asta înseamnă că o demontare, nu pot să bag asta că rup. Trebuie să selecționez motorul și pun cala aia. Dar va trebui să dăm merge, e accesibil, tot e accesibil, dar sunt multe de dat jos. Cum se ține? Ia uite. Da? Ce frumos. Și cu senzorul aici, cititorul. Șmecherie. Dăm senzorul la o parte. Suportul e cu tot cu capac. Super. Asta da capac. Da, adică desfaci toată mașina într-un cuvânt. O lovește în furtună de apă și ce crezi că ți-o scot afară. Este plină de antigel aici în spate, unde am zis eu că am văzut că e o pierdere în spatele capacului. Și ia uite ce a curs pe el aici. I-a făcut baie. Antigel. Da. A curs și s-a uscat. Până la multe părți. Bun, îl lăsăm așa frumos, să se odihnească. Slăbim pompa de apă din toate șuruburile. Multe șurabe, domnul Varic, multe. Credem că o să facem baia amândoi. Bă, ia-ți umbrela că plouă. Ridică un pic în sus. Pompa. Nu. În sus. Mai în sus. Spre mine. Atât. Împinge spre bloc. Așa că ți-am înclinat și nu pot să... Gata. Dă-o jos. Pompă. Mare. Paleți. Frumos. Bun. Ok, gata. Vorbă lungă să le o mână. La treia până la antic mâna. Pune și tu, te rog frumos, grămadă cu șurubele sub bancă.
sunt viu. Bine, ăsta trebuie să țină Mai mult decât ține un pui de la mic. și tot capacul în sine trebuie să țină motorul. Mai țapă. Vali, lăsa că a mai venit un golf. Ascunde-te. Și sună la festei? Floricele pe câmpii, hai să le adunăm copii. Tra la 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 la, tra la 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 la. Ce facem noi acum aici? Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă? Uite, ne-am specializat pe roze, Pantera roz. E totul la sorte, nu? Da, ne mă. Mulțumim frumos! Știe cine? Doamne, ferește. Pantera roz. Eu plec de aici, vă las că e periculos. ce Poți se să pleci? Poți să te duci acasă? Deci eu zic că 70% din comentarii să fie legate de mânușile astea, nu de lucrare. Eu mă mulțumesc că sunt comentarii și sunt băgat în seamă. Dar eu zic că să... Uite cu ce să pupă. Păi vezi de ce? Uite, ține-o aici ca să se... Păi vedeți de ce, mă, băi? Hai cu senzorul. Hai că luăm un ciocan acum mai mare. Aoleu. Ăsta e senzor. Auzi, mă? Ce era ăsta cu... Stai, mă, așa. Ce era ăsta cu mănuși, de zicea lumea? Zi o poezie, Dani, repede. Hai, cățeluși. Vă lucrez. Poate? Păi nu, atâta e tot o poezie. Prima strofă cățeluși și a doua cu părul greț. Ce era, Vălică? Băiatul cu mănușile zicea toată lumea, domn doctor, acum când îl vezi și cu mască, îi dai și ăla de ascultat la plămâni. Și cam mai e. Stai că să vezi jos capacul și nu mă cheamă. Să știu. Oho! Știi cum e aici? E o gaură pe aici până la jumate, așa se duce, până la jumate încolo. Bă, nebunule, ce mi-a restat acolo? De gaura, mă. Deci bagi degetul și a intrat tot. E pe aici undeva. Trebuie să te măsori să văd dacă e la lungime. Asta e. Dar e cu 3. Deci e cu rozetă mai mare. E mâna să-i fac eu aici. Fork, nu? Fork. Ce este Mustang? Asta este un pui de Mustang, fiind doar jumătatea lui. Bă, nici jumate nu e. Urmează să crească mare. Ia uite-mă. Da, asta dă curse. Auzi, Alin? Ia cărpuși de cu degripant, că în momentul când dai cu degresant, mai un pic siliconul și curăți mai repede. Nu găsesc ceva, e o problemă aici. Am găsit soluție, deci nu ne trebuie piesa de aici. Garniturica asta de aici. Iar asta e partea cealaltă a capacului. Și știi care e soluția? Asta e.
Și acum scoate mortul. Vreau un pic să râdea. E, ne? Uite, toate crăpate. Toate crăpate. Hai să-ți dovedesc. Euro. Proprietarul, nu? Da, eu sunt proprietar. Amuzat. Cam gata? Eu zic că ai avut noroc. Fără de avea, acum, dacă te zic, Și Fordul zice la 150.000 sus. Fordul Și cât are? 90. Ai văzut? Are o curelușă mică Aia e la pompa de ulei. la ulei. Are logică să pui bloc tight, dar mi s-a părut foarte mult. Am pus cu simț de răspândere. Știu, eu o să-l cură și o să-i pun și eu, dar foarte puțin. Mamă, ce tare e. Pac, gata. Bă, deci cam asta e distribuția. Ce? Da, era musicureu. Serios? Da, Și dacă câți kilometri de mașină? 90.000. Din cauza că e în ulei vălică, nu? Ford zice că trebuie să o schimb la 150. 150.000 zice Fordul? Da. Hai să le arătăm motivul pentru care s-a întâmplat treaba asta. A curățat Alin, l-a scos de aici. Dar aici e o garnitură și fix pe aici omul avea o pierdere de... Știi vălică, că omul mai că pierdea antigel? Da. Și era, păi de la asta era, nu? Da, păi a cursa pe antigel este curs pe alternator. Gabi și-a filmat când dădeam eu capacul înainte. Vezi? Da. Din păcate piesa asta nu se găsește decât pe original și n-am găsit-o nicăieri în stoc decât la 2 zile. Și acum, din păcate, a venit momentul ăla de final. Dacă v-a plăcut clipul ăsta și ați vrea să vedeți și clipul următor, dați un subscribe în partea asta. Și mai avem Forduri pe canal? Găsim niște clipuri cu Forduri 100% în partea asta. Și ne vedem data viitoare.